Bună dimineața! Ultima zi în Germania, pentru că astăzi o să ajungem în Franța și o să ne cazăm acolo. Într-un fel e trist, parcă, cel puțin pentru mine, să părăsesc Germania, mai ales că toată ideea asta de tur al Europei sau mini-tur al Europei a plecat de la ideea de a vizita, de fapt și de drept, castelele din sudul Germaniei. Și da, de-aia zic că într-un fel e ușor trist. Dar nu disperăm, pentru că astăzi mai avem două obiective mișto pe hartă. Și anume, o să vizităm cetatea sau castelul Hohenzollern. Știu că am mai vizitat un palat ieri, dar era Palatul Prințului. Ăsta cred că este cetatea de scaun, în fine, unde stăteau ăștia mari. Tasul, habar n-am, vedem când ajungem acolo. Și al doilea lucru pe care o să-l vizităm astăzi este izvorul Dunării, care de fapt sunt două izvoare, pentru că avem un izvor declarat în mod oficial și după aia o să mergem și o să vizităm și izvorul hidrologic al Dunării, adică de fapt și de drept punctul de unde izvorăște râul Breg. Da, o să intrăm mai în detaliu când ajungem acolo. Până atunci, ca de obicei, rămânem cu peisajul de pe drum. Numai bine! Castelul Hohenzollern se află pe muntele care îi poartă numele și reprezintă cetatea de scaun ancestrală a familiei Hohenzollern. La ora actuală, noi vizităm a treia iterație a castelului. A fost prima oară ridicată aici o fortificație în secolul XI, după care în anii 1454-1461 s-a ridicat o fortăreață mai bună, mai rezistentă, iar la ora actuală noi vizităm cetatea construită în anul 1946-1967, construită de regele Frederick William al IV-lea al Prusiei. În august 2003 a fost un uragan care a stricat o parte din castel și de aceea au trebuit să scoată o parte din parchetul de lemn ca să nu se umfle de la umezeală. Nu știu dacă ați observat, dar scările interioare ale castelelor întotdeauna erau invers acelor de ceasornic. Și există o explicație foarte ușoară pentru treaba asta. Ele erau făcute pentru a ajuta în apărarea castelului. Și anume, toți cei care trebuiau să urce, da, să vă și arăt. Toți cei care trebuiau să urce și să atace castelul, trebuiau să urce de jos în sus și majoritatea fiind dreptaci, țineau sabia cu dreapta și nu puteau, din cauza zidului, să mânuiască ca lumea sabia. În schimb,
Lordul, când cobora de sus și apăra castelul, putea să vină cu sabia, ținâtă în partea asta, și el ar fi putut să lovească inamicul. Un lucru foarte inteligent și în același timp interesant. Pentru mine au făcut-o. E cască pentru aparat dentar? Sau e cască cu aparat dentar? Este pentru fața mea. E cască cu aparat dentar. Așa V-am se zis, poate aparatul. nu se pricepea domnul Fierar. De unde zici că e ca o doamnă? Sau doamna Fierar. Așa. Nici la năsuc acolo nu-mi place cu mine. Păi nas de porc cu... Zici că l-a desenat din desene, cumva. Nu, mă, zici că un desen de la nereușit. Râdeți, dar v-ați uitat la ăla cu mâinile lui, dar... Bă, dar chiar. Deci că stă pe budă, sărac. Tu zici că poți să scarpi în talpă fără să plece. Bă, dar ce dracu, serios? Ăla sunt normal, dar... Și ăla pe unde vedea? Pe bune, pe unde? Serios, pe unde vedea? Dezamăgitor. Iesus Vizii era, ăla e mai sus Se ridică din dreapta. oricum. Nu, de că ăla din dreapta. A, așa, uite, E sfântul ăla sus, da? Țineți-vă de bară. €5 o bere sau €4,50 o felie de tort, €4 un suc și 3 sau €4 o cafea sau un cappuccino aici la castel. Niște prețuri normale pentru Germania, prețuri pe care le-am văzut peste tot și calitatea bună. Bere nefiltrată, prăjiturică sau tort de calitate foarte faină. Ideea e că prețurile sunt foarte asemănătoare cu ce găsești în centrul Brașovului, adică o bere la 0,33 în centrul Brașovului undeva la €3, iar aici la castel, în curtea castelului, o bere la jumate €5. Să fim serioși. Cel mai bun Kuchentorten din Bavaria. Un oraș, Doamne, un castel fain. Am băut o bere și tu ai mâncat prăjitură și te-ai îmbătat-o? Da, pentru că pentru mine ingerarea de zahăr este ca alcoolul. Hai mă că a fost mișto castelul, chiar a fost mișto. Hai că pe Castelul lângă, Bran. Nu Castelul Bran, pe lângă atâtea palate, e primul castel pe care îl vedem. Și în interior și în exterior a fost foarte drăguț. Priveliștea nu mai are rost să zic, e minunată de fiecare Uită-te dată. un pic în dreapta, te rog. Bine, e gardul, dar da, priveliștea chiar Și la final chiar am servit o bere și o cafea în grădină și ne-am mai bucurat încă o dată O bere, o cafea și... Și vreo 3 felii de tort, mă Kuchen. iertați. Kuchen u torte. Dar Foarte foarte fain. fain. A fost foarte aici. fain. Clar, e ceva minunat. Merită să fii €23 intrarea, un pic cam piperat dacă mă întreb pe mine. Dar te duc cu tărăboanța până sus, ai destul de multe chestii de vizitat și în exterior și în interior. Deci, pe total, dacă tot ai făcut drumul până aici, clar merită. Bă, €23 și totuși nu plătești parcare și te duci și cu microbuzul. Da. Deși eu am condus până aici, nu m-am gândit la parcare. Și eu am parcat. E o chestie, Da. Fain. E prețul cam cum a fost și la restul de castele. La chestia aia de unde am stat, am băut și am mâncat, prețuri super decente. Da. Am avut și foarte audio frumos. guide. Îți instalezi aplicații și ai audio E o guide. chestie care te ajută. Dar aveai peste tot, aproape în fiecare cameră, un angajat pe care puteai să-l întrebi ce vrei tu. Și asta mi s-a părut un lucru fain. N-am mai văzut nicăieri așa, de bine organizat. Dar da, merită. Veniți! Ok. Da, în mare s-a cam zis tot ce era de zis. Acum mergem către locul de unde izvorăște Dunărea.
40 de minute mai târziu și ajungem în localitatea Donaskengingen. Sau o să scriu oricum jos în descriere. Este de fapt locul de unde este agreat că Dunărea izvorăște. Cu toate că dacă este să vorbim despre adevăratul loc de unde izvorăște Dunărea, nu este aici. Undeva la est de această localitate, Dunărea se compune din două râuri mai mici, și anume râul Brigach și râul Breg. Dacă este să vorbim din punct de vedere hidrologic, râul Breg este râul care este mai lung, cu aproximativ vreo 5 km față de râul Brigach și are, bineînțeles, și un debit mai mare. Acesta este râul care izvorăște de fapt și de drept din munții Pădurea Neagră. Dar acum o să vizităm aici izvorul agreat al Dunării, după care o să mergem și o să vedem de unde izvorăște și râul Breg. Prima atestare acceptată care zice că aici ar fi izvorul Dunării este din secolul XV, dar au fost găsite informații cum că de pe vremea romanilor aceștia ziceau și credeau că Dunărea izvorăște aici. Noi la școală, sau eu cel puțin la școală, am învățat că Dunărea izvorăște din munții Pădurea Neagră din Germania. Așa că următoarea noastră destinație este 40 de kilometri mai încolo, la Breg. She's a diva, feel the same and I wanna meet her. They say she needs to slow down. Vreo 35 sau 40 de kilometri am făcut de la ultima localitate până aici, în inima munților Pădurea Neagră, loc de unde izvorăște râul Breg. Și bineînțeles, loc de unde izvorăște de fapt și de drept din punct de vedere geografic și din punct de vedere hidrologic și
Dunărea. Ok, facem rezumatul zilei de astăzi. Am vizitat castelul Hohenzoller, îl mare, îmi place mie să-i zic, castelul, nu palatul. A fost fain, din punctul meu de vedere. A fost ultimul, dar și cel mai fain dintre toate pe care le-am văzut. Asta mie personal mi s-a părut cel mai fain pentru că era medieval și îți dădea așa un feeling, un vibe medieval. După care am văzut locul acceptat ca fiind izvorul Dunării. Mi-a plăcut și acolo, e fain că este amenajat. Iar acum spre final am văzut de unde izvorăște și bregul. Într-adevăr, aici nu este amenajat, este doar un restaurant unde poți să mănânci la niște prețuri destul de mari. Undeva la 21 de euro un șnițel, în fine. Dar merită să vii până aici pentru că peisajul și munții ăștia, pădurea neagră, sunt extraordinar de frumoși. De fapt este o pădure de conifere și de acolo și numele lor. Da, per total o zi destul de relaxantă, nu am avut foarte multe obiective turistice astăzi. Acum urmează să mergem către Franța, către Mulhouse, pentru că mâine ne așteaptă două obiective turistice extraordinar de faine. Până atunci, numai bine!